Vă mulțumesc foarte mult pentru primirea caldă de care am avut parte de când am venit. Thank you so much for the warm welcome you've given me since I've been here. Vă mulțumesc personal și ca și familie pentru rugăciunile voastre și tot ajutorul vostru pentru noi. I'd like to say a special thank you on behalf of my family for all of the prayers and the welcoming you've given to us. E o mare binecuvântare și nevoie de aceste rugăciuni de care avem nevoie în lucrarea pe care o facem în România. It's a big need we have of your prayers to the work that we're doing in Romania right now. Mulțumesc pentru răbdarea de a asculta cu traducere câteva gânduri pe care vreau să le împărtășesc. And I thank you for your patience to hear me out this morning in having to be translated the message as I share a few thoughts with you. Veți avea timp să vă gândiți mai bine la ceea ce o să împărtășesc. With translation, it will give you an opportunity to think a little bit more on the things that I say. Un alt detaliu care aș vrea să-l menționez. Another detail I'd like to share with you. Să fiți foarte atenți la David, nu la mine. To be very attent to David, not me. Limba română uneori se suprapune cu limba engleză, dar într-un mod nefericit. Sometimes Romanian and English don't go together sometimes. Exactly right. Yeah. De aceea, fiți atenți la David, nu la mine. So, therefore, be careful to listen to me and not what he says, which is not true. Aș vrea să împărtășesc cu voi dimineața asta ceva ce Dumnezeu m-a învățat în ultimii ani. I'd like to share with you this morning some things that the Lord has taught me in the last years. Ceva ce am găsit atât de bine exprimat în unul din versetele din Deuteronomy. Some of the things that's kind of explained to me and I thought of through a couple of verses in Deuteronomy. Ok. Este Deuteronomy 18:13. It's Deuteronomy 18, verse 13. Care scoate în evidență un adevăr extraordinar de important, extrem de important. Takes a truth that's extremely important in Scriptures. Dorința lui Dumnezeu sau porunca lui Dumnezeu de a-i fi loiali lui în orice vreme. Command and a desire of God to be loyal in any type of situation. Am învățat că maturitatea spirituală nu se măsoară prin cât de multe lucruri face Dumnezeu pentru tine. I've learned that to live a spiritual maturity doesn't have to do with what so many things the Lord does in me. Ci cât de mult îl ascultăm sau cât de multe facem noi pentru Dumnezeu. But how we are obedient and listening to what the Lord asks us to do for Him. Maturitatea nu se măsoară în cât de mult ascultă Dumnezeu cererile sau rugăciunile noastre. Obedience doesn't have so much to do with what He asks us to do. Maturitatea se măsoară în cât de mult noi îl ascultăm pe El. Maturity is how much we are willing to listen to Him and follow Him. În limba română, acest verset din Deuteronomy 18 sună foarte profund. This verse, in Romanian at least, is a very profound message. Este un termen sau un cuvânt care se repete de 3 ori în acest verset în limba română. It's a word that's repeated 3 times in Romanian. Și în limba ebraică, când ai această repetiție, este un mod de a comunica importanța mesajului transmis. In Hebrew, when you hear this word, if something is said in a repetition, it means it's extremely important. Vă dau alte 2 exemple ca să fie mai ușor. I'll give you a couple of examples to be easier. Vă amintiți că Domnul Iisus le-a spus sau învăța uneori pe ucenici și le spunea adevărat, adevărat vă spun. You've heard when Jesus would talk to his disciples and he says, truly, truly, I say to you. Prin acest mod de afirmare, Domnul Iisus vrea să le arate că e foarte important
să le transmită. Through this mode of communication, Jesus is saying how important it is to listen to these words. Un alt exemplu este uitându-ne la atributele lui Dumnezeu. Another example is when we see the attributes of God. Când Biblia vorbește despre sfințenia lui Dumnezeu, When the Bible talks about God's holiness, avem repetiție de 3 ori. we have another repetition of wording there. Sfânt, sfânt, sfânt este Domnul. Holy, holy, holy is the Lord. Nu ni se spune despre dragostea lui Dumnezeu într-o repetiție de felul ăsta, It doesn't talk about the love of God in that way, sau despre bunătatea lui Dumnezeu în felul ăsta. or the goodness of God in that way. Nu înseamnă că Dumnezeu este mai puțin dragoste sau bun, That doesn't mean that God is less good or less important, those other aspects. ci că sfințenia lui Dumnezeu este aspectul cel mai important pe care de care vrea să fim conștienți. But that the holiness of God is the thing that's most important that we need to understand as believers. În versetul care l-am pus înaintea dumneavoastră, In the verse in Deuteronomy that you'll see, Dumnezeu îi spune lui Moise să spună poporului God is talking to Moses to share with the people ca fiecare din poporul lui Dumnezeu that every one of the people of God să se țină cu toată ființa de Dumnezeu. that they would, with all of their might and effort, be part of God, be loyal to God, Cu toată puterea, în orice situație, cu orice risc. with all of their power, with all of their might, with all of the risk, Să rămână lângă Dumnezeu. that they would remain close to the Lord. Un aspect extrem de evident în viața creștină One aspect that's very evident in the Christian life. Yeah, now it's working. Thank you. Este acest adevăr pe care probabil că l-am experimentat cu toții mai mult sau mai puțin. Is this truth that many of us have probably seen at some points of our lives? Ascultarea de Dumnezeu Obedience to God implică sau presupune uneori și suferință. implies many times suffering. Când alegi să asculți de Dumnezeu, When we choose to listen to God, uneori sometimes vei suferi. we'll suffer. Nu poți să eviți acest adevăr sau acest fapt. You can't get away from that fact in many cases when it regards to Și suffering. datorită acestui lucru, foarte mulți, când ajung să sufere, încearcă să facă un pas în spate. And because for many people, when it comes to this period of time, many young believers or new believers will pull back. În anul 2000 m-am mutat cu familia la Cluj. In the year 2000, my family and I, we moved to Cluj in Romania, Dorind să mă implic cu tot ce sunt și să lucrez pentru Dumnezeu. with my desire to work for the Lord with all my might and heart. I-am spus lui Dumnezeu că îmi voi dedica întreaga viață să-L slujesc, rugându-L să-mi poarte de grijă. I told the Lord, I said, I'm going to work my whole life for you, and I just want you to take care of me as I move, if I take this faith step. În anul 2000 era o familie în Cluj, din America. In the year 2000, there was a family in Cluj from America. Veniseră de câțiva ani ca să lucreze ca misionari. They had come there several years as missionaries. Eu eram implicat cu o organizație de misiune care avea sediul în Cluj. I was involved with a missions organization that had their office in the city of Cluj. Veneam în fiecare săptămână, o zi pe săptămână la Cluj ca să lucrez cu echipa. I would come from my town into Cluj once a week to work with them closely. Și familia asta mi-a zis: Dani, ce-ar fi să veniți să stați în Cluj 6 luni de zile? And this couple said to me, Dani, how would it be if you would come and stay about 6 months in Cluj? Pentru că noi trebuie să plecăm în America pentru 6 luni. Because we need to go to America for 6 months. Tu poți să vii să stai în casa care am închiriat-o noi. You can stay in our house that we're renting. Nu trebuie să plătești chirie, You don't need to pay rent, doar să plătești utilitățile. just the utilities. Și să vezi dacă Dumnezeu vă cheamă să veniți la Cluj. And see if the Lord would call you to move to Cluj.
foarte simplu să-ți dai seama că Dumnezeu te cheamă la Cluj când îți oferă așa ceva. And so, you know, when just simply seeing if the Lord would call you to Cluj through that opportunity. Așa că am venit la Cluj. So I came to Cluj, Dar după cele 6 luni, but after that 6 months, familia din America s-a întors the American family came back, și a trebuit să mergem în altă parte. and we had to leave somewhere else. Și am găsit un apartament, And I found an apartment. era gol, It was empty. nu era nimic înăuntru, There was nothing there. nu aveam nimic We didn't have anything. și am început să simțim greul mutatului la Cluj. So after that great start and feeling like we're supposed to stay there, I started feeling uneasy about moving now to the big city. Și după câteva săptămâni So after a few weeks, am început să ne întrebăm și eu și soția dacă ne-a chemat Dumnezeu la Cluj sau nu. my wife and I would start to ask the Lord, okay, were we really called here or not? Și am avut mari frământări în perioada aceea. And I had a very difficult Struggles. thoughts, about doing this, about this decision. A fost momentul în care Dumnezeu a început să ne învețe acest adevăr. And I had some times when the Lord began to tell me about these truths. Și am descoperit în Scriptură câțiva oameni la care mă întorc mereu atunci când Dumnezeu îngăduie să trec prin situații dificile. And so when God is calling us into suffering, my mind went back to a few characters in the Bible that went through these things. Unul dintre personajele favorite din Scriptură este Moise. One of my favorite examples is Moses. Moise s-a născut într-o perioadă când părinții lui și poporul lui erau robi, erau sclavi. Moses was in a time where him and his people were slaves. Și Moise a auzit despre Dumnezeul poporului lui, că este un Dumnezeu atotputernic. He heard that God was all-powerful. Dar este foarte greu să te gândești la un Dumnezeu atotputernic când tu ești rob. It's hard to think, though, of a God that's all-powerful when you're a slave. E foarte greu să te gândești și să te bucuri de Dumnezeul tău care are toată puterea și poate să vindece orice boală. It's so hard when you think of a God that has all the power to heal any sickness. Și tu ești bolnav, poate de cancer și mai ai câteva săptămâni de viață. And you are sick with cancer and you just have a few weeks left to live. A fost foarte greu pentru poporul lui Dumnezeu în acea vreme să creadă, să se încreadă în Dumnezeu, că în ceea ce trăiau ei era opusul a tot ceea ce știau ei despre It Dumnezeu. was so hard for them to believe in a God that was almighty, in control of everything, and they were suffering as they did as slaves and in sickness. Dar printr-o minune, But through a miracle, Moise ajunge în casa lui Faraon. but Moses arrived in the house of Pharaoh. Și probabil Moise și poporul credeau că Dumnezeu l-a pus acolo ca să facă o schimbare, să aducă o schimbare. And so they probably maybe thought that the Lord put them there to make a change. Dar au trecut ani la rând, But year after year, nu s-a întâmplat nimic. nothing happened, nothing changed. Și la un moment dat Moise ia inițiativa și acționează într-un mod greșit. And so finally Moses acted of his own will in a wrong way, Și a fost nevoit să fugă în pustiu. and he had to run out into the wilderness. Care credeți că era inima lui Moise când a trebuit să ia drumul pustiului? What do you think was the heart of Moses when he had to go out into the wilderness, escape? A fost în casa lui Faraon. He was in the house of Pharaoh. Probabil că niciodată nu s-a gândit că în viitor o să ajungă un mare cioban sau păstor de oi. He probably never thought he would arrive at a Cioban sau cel care are oi, păstor de oi. like a shepherd. He never thought he would arrive to be that. Și au trecut încă 40 de ani And so another 40 years went by, și Dumnezeu n-a făcut nimic. and God didn't do anything. Și după 40 de ani în pustiu, So 40 years in the wilderness, Dumnezeu vine la Moise God comes to Moses. și spune: Moise, vreau să salvez poporul. He says, Moses, I want you to save your people. Moise a fost atât de descurajat Moses was so discouraged. încât a zis: Doamne, trimite pe cine vei vrea, dar eu cu mine ai terminat. He was so discouraged, he says, Lord, send who you want to, but not me. I'm finished. Dumnezeu se luptă cu Moise So God was fighting with Moses, ca în cele din urmă Moise să accepte să
asculte de Dumnezeu. until Moses finally accepted the calling that God had Dar ce on s-a his life. întâmplat? But what happened? Moise se întoarce în Egipt, Moses came back to Egypt se duce la popor, to take the people. îi spune că Dumnezeu i-a vorbit Says God has called you, talked to you, și că Dumnezeu va elibera, va scăpa poporul din robie. that God is going to free you from the slavery. Așa că Moise are o primă întâlnire cu Faraon. So Moses had the first meeting with Pharaoh. Care a fost rezultatul? What was the result of that meeting? Situația a fost mai rea decât înainte. The situation was worse than before. Care credeți că era inima lui Moise? What do you think? How do you think Moses' heart was at that time? Probabil că nu știa cum să-și facă bagajele în noapte să fugă înapoi în pustiu. He was probably thinking, how am I going to quickly pack my bag and get back into the wilderness? Ne uităm la toate aceste detalii din viața acestor oameni fără poate să ne gândim prea mult la frământările și timpii care trec până se întâmplă aceste lucruri. Sometimes we look at these people in the Bible and we forget about some of all the details and the time it took for them to suffer through these thoughts, what God was doing in their lives during this time. Moise alege să asculte de Dumnezeu Moses chose to listen to God. și a suferit enorm de mult. He suffered very much. Știți care cred că a fost cea mai mare durere pe care a avut-o Moise? What do you think the greatest heartache Moses was? What did he suffer the most? El n-a intrat niciodată în țara promisă. He never entered the promised land. Deși a rămas ascultător de Dumnezeu până la capăt. Although he stayed obedient to the Lord until the end, he never entered. Dar a fost loial lui Dumnezeu. A învățat să fie credincios lui Dumnezeu. But he was faithful to the Lord. He tried to be loyal to the Lord. Un alt exemplu foarte prețios pentru mine Another example that's really precious to me este o femeie din Scriptură. is a woman in the Bible, Numele ei este Ruth. and her name is Ruth. Ea împreună cu familia a locuit într-un oraș, Betlehem. So her with her family lived in a town called Bethlehem. Betlehem înseamnă casa pâinii. And it means the house of bread. Dar Dumnezeu a îngăduit ca în Betlehem să nu mai fie pâine. But God, in His will, had Bethlehem that they wouldn't produce any more bread. A îngăduit să fie foamete în țară. There began a big famine in the city. Așa că împreună cu familia ei a fost nevoit să plece în altă țară, în Moab. So they had to go to another, leave the place because of the famine. Dar Dumnezeu n-a îngăduit numai foamete, But God didn't only. It wasn't just about the famine, the hunger, the starvation. Dumnezeu a îngăduit ca ea să-și piardă soțul. God, in His providence, that she lost her husband, Dumnezeu a îngăduit ca ea să-și piardă cei doi fii. and she lost her sons. Și în tot timpul ăsta este undeva la 10 ani, spune Scriptura. And about this whole period of suffering was about 10 years. Care credeți că era inima lui Ruth? What do you think the heart of Ruth was during this time of great suffering? Ceea ce mă uimește în narațiune sau în istoria acestei vieți a lui Ruth One of the things that amazes me in the story of Ruth este că după cei 10 ani când Ruth află că Dumnezeu a dat din nou pâine și se poate întoarce acasă, when after about these 10 years, when God gave bread and was able to return back home, Ruth vrea să-și ia rămas bun de la nurorile ei. Ruth wanted to say goodbye to her relatives there. Și Naomi este cea care, atunci când își ia rămas bun, spune câteva cuvinte extraordinare. And Naomi said something very extraordinary, the words to Ruth during this period of time. Unde vei merge tu, voi merge și eu. Wherever you go, I'm going to go. Unde vei locui tu, voi locui și eu. Wherever you go, Ruth, I'm going to go as well. Și te poți gândi And you can think că ea venea dintr-o familie foarte săracă, that she came from a very, very poor family, că nu are unde să se întoarcă that she doesn't have anywhere to go back to. și mai bine merge cu soacra ei. And it's better to go with her mother-in-law. Dar But următoarele cuvinte sunt șocante. But these following words are really shocking Pentru că Naomi spune, because Naomi says, Dumnezeul tău your God va fi și Dumnezeul meu. will be my God. Și întrebarea care se ridică este, care Dumnezeu?
So the question that arises is, which God? Dumnezeu care ți-a luat pâinea de pe masă, You mean the God that's taking your bread away from the Dumnezeu table? care ți-a luat soțul din familie, The God that's taking your husband away? Dumnezeu care ți-a luat cei doi fii ai tăi. The God that's taking your children away? Ce să faci cu un astfel de Dumnezeu? What kind of God is this? Cum să urmezi un astfel de Dumnezeu? How can you follow this type of a God? Ce a determinat-o pe Naomi să spună Dumnezeul tău va fi și Dumnezeul meu? What caused Naomi, after seeing all these things, to say, your God will be my God too? Cred că această loialitate sau credincioșie a lui Ruth a fost cea care a provocat, a adus mari întrebări în mintea lui Naomi. I think this type of questioning that had a great question that was in Naomi's head about who God is. Loialitatea lui Ruth a fost determinantă în credința lui Naomi. The loyalty that Ruth had built up the faith of Naomi to follow her. Her example, Ruth's example, is what stirred Naomi to follow Ruth. Și ultimul personaj prețios pentru mine And the last person that was very precious to me in this line of thinking este nimeni altul decât Iov. is no one other than Job. Sunt două mari întrebări în cartea Iov. There's two big questions in the book of Job. A doua întrebare The second question este următoarea. is this. Există vreo ființă umană Is there a human being care să fie loială lui Dumnezeu în mod necondiționat? Is there a human being that can be loyal to God in any condition? Pentru că vă amintiți discuția dintre Satan și Dumnezeu Because if you remember the discussion between Satan and God, este în această direcție. it was pushing in that direction. Pentru că diavolul spune următorul lucru. Because the devil said these things. Iov este credincios, Job is faithful. se poartă frumos, He acts great to you. He pentru respects că you. tu îi faci mult bine lui Iov. Because you, God, are giving him everything he needs. Ce ar face Iov dacă Dumnezeu nu ar mai face bine lui Iov? How would Job react if you are not good to him anymore? Ce va face Iov dacă Dumnezeu îi va lua ceea ce i-a dat? How would Job react now if you took everything from him? Există vreo ființă umană care să fie loial lui Dumnezeu indiferent de situație? Does there exist a human being that would be faithful to you under any circumstance? Și Iov a pus în uimire lumea spirituală, îngerii și demonii, arătând loialitate față de Dumnezeu. So Job was on stage in front of the devils and the demons and to answer this question, can there be a loyal person in Dar front cea of mai God? importantă întrebare în Iov But the most important question este următoarea. is this question. Este Dumnezeu o ființă care să merite loialitate în orice vreme, în orice situație? Is God worthy? Is God worthy of a person that can give him all that respect? Is God worthy of our respect to suffer with him in any circumstance? Marea lecție pe care am învățat-o în Iov The greatest lesson I've learned through Job este că Dumnezeu este vrednic ca să fie ascultat și urmat în orice vreme, în orice situație. that God is worthy to be listened to be followed, to be loyal to in any circumstance. După ce am ajuns în Cluj, în acel apartament gol, After I arrived back in Cluj in that empty apartment, au început să se nască în mintea noastră multe întrebări. they began to birth in my mind a lot of questions. De ce, Doamne, îngădui să ni se întâmple astfel de lucruri? Why are these troubles coming on to me? Why am I having these problems? Și încet ne gândeam să ne întoarcem la acasă. So little by little, we had the desire to return back to home. Într-una din seri, So in one evening, în timp ce stăteam cu Dana, soția, și ne gândeam ce să facem, încotro să mergem, when I was sitting down with my wife trying to figure out which direction we're going to go, cineva a bătut la ușă. someone knocked on our door. Ne-am dus la ușă să vedem cine este We opened the door to see who it was, și era un frate dintr-o biserică din Cluj and there was a brother from a church in Cluj cu un sac de cartofi. with a little bag of potatoes.
Când l-am văzut, am început să plângem. When I saw him, I started to cry. Dar nu plângeam pentru că în sfârșit Dumnezeu a trimis pe cineva la noi, And I wasn't doing that because I said, oh, finally, God sends someone to us. ci pentru că ne-am dat seama Because I realized ce slabă ne era credința noastră, how weak my faith was, our faith was. cât de fragilă era credința noastră, How fragile our faith was. cât de fragilă era loialitatea noastră față de Dumnezeu. How fragile our faith was in the face of God. Câțiva ani mai târziu, A few years later, Dumnezeu a îngăduit să trecem prin încercări mult mai grele. God brought us through times that were a lot more difficult. Soția a trecut prin câțiva ani în care s-a frământat mult cu anxietate și atacuri de panică. My wife suffered a lot of anxiety and panic attacks. Situația a fost foarte grea. It was a very difficult time. Pur și simplu am crezut că o să o pierd. Sometimes I thought I was going to lose her. Și mereu în mintea mea era această întrebare: de ce, Doamne, îngădui lucrurile astea? And so many times that question would come back. Why is this happening? Până la un moment dat când mi-am dat seama de un lucru, de un adevăr, And then until I realized there's this truth, că Dumnezeu știa, because God knows. că Dumnezeu îngăduise toate aceste lucruri. God allowed all these things to happen. Dar mai mult decât atât, But more than that, ceva s-a întâmplat miraculos în mintea mea, but something happened miraculously in my mind, pentru că am trecut de la întrebarea de ce because I came from the question of why la cum aș putea să-L onorez pe Dumnezeu în situația prin care trec. So I raised the question of why to how can I serve the Lord through these situations? Cum pot să-L onorez în How această can I situație? honor the Lord through my suffering, through these things? Perspectiva s-a schimbat radical. So my perspective changed completely. Am încetat să mă plâng înainte lui I Dumnezeu stopped complaining to God, și am căutat să văd cum să-L onorez pe Dumnezeu prin suferința prin care I trecem. wanted to find out how could I serve God through my suffering and not rejecting it. Și pot să vă spun And I can tell you că Dumnezeu ne-a învățat lucruri pe care nu credeam că o să le trăiesc sau să le cunosc vreodată. I want to tell you that God has taught us and we've gone through things that I never thought I could have. Dumnezeu a transformat viața noastră într-un mod radical. God has transferred our lives in a very radical way. A fost enorm de greu. It was very, very Dar difficult. acum când mă uit în urmă, But now when I look back, sunt extraordinar de mulțumitor lui Dumnezeu că a îngăduit să trecem prin I'm suferință. so thankful that the Lord allowed us to go through these sufferings. Știți, sunt două categorii de oameni în Scriptură. You know, there's two categories of people in Scripture. Cartea Evrei, în capitolul 11, ne prezintă aceste două tipuri de oameni. Hebrews talks about two different types of people. În capitolul 11, In 11, chapter 11, găsim unii creștini we see some Christians, care prin credința lor through their faith, au fost vindecați, they were healed, au înviat pe alții din morți, they raised others from the dead, au experimentat miracole după miracole. they experienced miracle after miracle. Dar alții, But others, prin aceeași credință, through the same faith, au experimentat suferință, they went through suffering, au trăit prin peșteri, they went through caves, caves and in the wilderness living. au fost persecutați, They were persecuted, au fost omorâți. they were killed. Și acum aș vrea să vă întreb, So I want to ask you, care credeți că au avut credință mai mare? who do you think had the greatest faith? Cei care au experimentat miracole? Those that saw the miracles, Cei care au experimentat vindecări? or those that experienced healings? Cei care au experimentat învieri din morți? Those that saw the dead being risen? Sau cei care au rămas credincioși lui Dumnezeu Or those that remained faithful to the Lord? atunci când Dumnezeu le-a luat atâtea lucruri atât de necesare pentru viața lor? Or when the Lord took from those people everything that they thought was necessary in life? Este un verset interesant în Evrei 11 There's a very interesting verse in chapter 11 care încheie acest paragraf care face referire la cei care au suferit datorită credinței lor. that summarizes this paragraph of faith.
of suffering. Spune că lumea aceasta nu era vrednică să-i aibă pe acești oameni. That says the world was not worthy of them. Pentru că este ușor să te încrezi în Dumnezeu când face miracole după miracole în viața ta. Because it's so easy to follow God when He's doing miracle after miracle in your life. Și mă rog să ne binecuvânteze Dumnezeu pe toți cu miracole în viața noastră. And I pray that the Lord will give us miracles in our lives and bless Și us. avem nevoie de miracole în viața noastră. We need those miracles in our lives. Întăresc credința noastră în El. It raises our faith, it builds us up. Dar ce vom face atunci când vom avea nevoie de ele și nu vor veni? But what happens when we need Him and He's not coming? Vom alege să rămânem loiali? Are we going to remain faithful? Vom alege să rămânem credincioși? Are we going to remain loyal and faithful to Him? Pavel în Efeseni Paul in Ephesians spune că atunci când rămânem credincioși, says when we remain faithful, noi nu facem altceva decât să slujim de laudă slavei Lui. we can't do anything but we Atunci, yeah. atunci când îi suntem loiali, When we are loyal to Him, punem în valoare pe Dumnezeu. we are put in His value. We give Him the glory. Îl onorăm înaintea îngerilor și a demonilor. We are honoring Him in front of the angels and the demons. Nu suntem doar o mărturie pentru vecinii noștri. We're not just a testimony for our neighbors. Suntem o mărturie înaintea sfințelor spirituale. We're a testimony for the whole heavenly realm. Așa cum Iov a fost o mărturie înaintea lumii spirituale. Just as Job was a testimony to the whole spiritual realm in the heavenlies. De aceea, versetul cu care am început That's why the verse that I began with ne provoacă să trăim o astfel de viață cu Dumnezeu. it urges us on to live a life worthy unto the Lord. Dumnezeu, prin toate aceste experiențe, m-a învățat și ne-a învățat să umblăm cu El în orice vreme. And these are the things that the Lord taught me to honor God and to walk with Him in any situation of life. Și apoi toată această experiență în Ucraina So now all these experiences, now that we've come to working through Ukraine, a întărit mai mult acest adevăr. it helped build up even more and more these truths as I began working with this country. Pentru că la 3 zile după ce a început războiul, Because after 3 days since the war started, am luat legătura cu unul din frații pe care îi cunoșteam în Ucraina. I connected with one of the brothers that were working in Ukraine already. Îl vedeți în poză, este cel din dreapta. And you can see on your right, the furthest guy from the right is my contact there. Am fost împreună la anumite cursuri I was in different classes with him over time. și a fost în felul ăsta ușor ca să îl contactez și să văd cum putem să ajutăm în Ucraina. It was easy for me to connect with him and how can we partner with the work in Ukraine. El este președintele Asociației Păstorilor din bisericile române din Ucraina. He's the president of the Association of Pastors in Romania, living Ukraine. in Ukraine. Romanian pastors in Ukraine. Yeah. Sunt un grup de 7 păstori There's a group of 7 pastors care și-au luat această responsabilitate de a ajuta refugiații care sunt în Ucraina. that took up this cause of helping the refugees that were coming into Ukraine, coming in from Ukraine. Sunt peste 100.000 de refugiați în orașul lor, There was about 100,000 refugees in their city. dar de asemenea sunt implicați în a aduce ajutorul pe care îl primesc în toate orașele unde sunt nevoie sau în zonele de conflict. So they were responsible for a lot of different towns in their area that they would help bring resources into those harder hit areas in the conflict. Ajutorul vostru înseamnă enorm de mult pentru ei. And your help that you've been giving has been so meaningful to them, so much help. Pentru că ei au putut să ajute prin ceea ce noi am făcut și alții au dus spre ei. Because they've been able to get helped by things that others have given towards us that we can help further on to give to them. Să ajute refugiații care iau în oraș. We were able to help the refugees that they had in the towns. Armata ucraineană care vine pentru ajutor
la această asociație. Even the army that had come, and we helped them receive some of the help that was been given. Și de asemenea, în mod special, o clinică creștină care este în Kiev. And especially we've been able to help a clinic in the capital of Kiev, a medical clinic there. Am avut ocazia să călătoresc în interiorul Ucrainei. I had the opportunity to go into the interior of Ukraine Să vizitez câteva localități în zona de conflict to visit some of the war-torn areas there. și să văd toată suferința și greul de care au parte cei care sunt în zonele unde a fost războiul. And to see with my own eyes all of the suffering that has been caused by this war. Este greu de pus în cuvinte ceea ce au trăit acești oameni. It's hard to put into words what I've seen these people going through. Dar un lucru interesant care se întâmplă în ciuda acestei suferințe care este în Ucraina acum, But in spite of all this, there's something really interesting that's been happening, a real encouragement. s-a deschis o ușă extraordinar de mare pentru Evanghelie. There's been a great door open for the gospel. După ce am fost de câteva ori în Ucraina, After I've come 2 or 3 times in Ukraine, m-a invitat să organizăm o întâlnire pentru tineri. we've been able to organize a meeting with young people. Și am avut o întâlnire cu peste 100, cred că, de tineri. We had a meeting with over 100 students, young people. Și după această întâlnire cu ei, And through these meetings with them, dorința lor a fost să continuăm să fim aproape de ei. we desire to continue meeting with them on a regular basis. Și am organizat și o tabără We organized creștină. a Christian camp for them. Înainte să venim înspre America, cu o săptămână înainte, am fost în această tabără în Ucraina. Just a week before I was able to come here, we were just in that camp there that you see in the pictures. Lucru extraordinar care se întâmplă One of the neat things that are happening, este că mulți se întorc la Dumnezeu prin acest război. many people are coming to the Lord through this war. Bisericile creștine au o mărturie extraordinar de mare. The churches, the Christian churches there have a testimony very, very great. Pentru că ei sunt cei care ajută pe cei care sunt în nevoie. Because the churches are the ones that have stepped up and to help the people in need. În fiecare lună sunt botezuri care au loc în Ucraina. Every month there are baptisms there continually. Pentru că Dumnezeu lucrează într-un mod extraordinar prin toată suferința care este Because acolo. God is working in an extraordinary way through the suffering. De aceea vă invit să continuați să vă rugați. So I want to ask you just to continue to pray for them, Să vă rugați pentru Ucraina, to pray for Ukraine, să vă rugați pentru România, to pray for Romania, să vă rugați pentru lucrarea care Dumnezeu ne-a chemat să facem acolo, to continue to pray for the work that we're doing there, să vă rugați pentru Rusia. to pray for Russia. În Rusia sunt creștini There are Christians in Russia care au nevoie de multă înțelepciune that need a lot of wisdom right now, și care au nevoie de intervenția lui Dumnezeu. that they need the intervention of Ca God, Dumnezeu să oprească tot acest conflict care există în Ucraina. that God will stop all this conflict that's happening in Ukraine. Mulțumim încă o dată pentru rugăciunile I voastre thank you so much for your prayers for us. și mă rog ca Dumnezeu să mă țină și să ne țină neclintiți în umblarea cu El. And that my prayer is that God would keep us on the path to Him, that would be unchanged unfeathered in our faith. as În we move orice forward. zi, în fiecare zi, And every day, pentru că El este vrednic because He is worthy, să primească ascultarea noastră. because He is worthy to receive our obedience, to be obedient to Him. Mulțumesc și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Thank you, and God bless you. Amen. That God has given him, and so it's just that was so good. Thank you so much, and thank you, David.
you're not rusty on your Romanian at all, apparently, and I guess having a Romanian wife helps you with that. So that's right, he knows the bad words. Yes. So I just want to wrap it up this morning by saying again, we hope you'll come tonight at 5:30, and we'll be talking more specifically about the trip that we're planning. And some of the things we're still gathering it together. But as you saw the picture just a moment ago of the kids at the camp, some of the things that we will be doing, Lord willing, is some of these camps where they gather kids or families or couples together. They have different kinds of camps, and they are both evangelistic camps. They encourage Christian brothers and sisters to bring friends and neighbors with them who are just going to have a good time, and to kind of like we do when we go camping or go off on vacation or something like that. But it's an opportunity for them to hear the gospel. It's also an opportunity to help these kids or families and couples take the next steps in their faith. Many of them are young believers, and many of the questions that came up as we were meeting before the war broke out, many of the questions that came up in our group was, now, what is it we'll be doing? Because when we were in Colombia, it was very clear to us we were going to go into the neighborhoods, knock on the doors. It was not like America. People will still come to their door and invite you in, and you can come in and talk to them about Jesus, and it was just wide open. Well, that was very strategically laid out for us. Here's what you'll be doing. We all knew that as we were going. But on this, it's a little bit different, so there were some of those questions. What will we be doing? Will I really be needed? Will I just be sitting there on a bench listening to someone? And the answers that David and Donnie and Tim have shared with us is no. You will be very well used by the Lord to be there to build relationships with these kids, with these couples, with the families, and to get to know them and just have fun with them and games and everything. But you're really going to be doing evangelism and discipleship through relationships. And the people tonight from Dalton, Georgia, will share their stories about that. Tom Perry is an elder in his church there. It's very similar to our church, but he is the one who is most connected with missions. He loves missions, and he's just a wonderful man. He and his wife, Sally, have been to Romania several times, went back at Easter, and Dani and other pastors and churches did a mass evangelism thing on Easter Sunday. Their Easter is a week later than ours, and they passed out circulars and flyers, tracts all over the country, all over the city of Cluj, and then had a great time of ministry together as churches. And that's just a small part of what Donnie is doing there. So, but we'll have a part to be a part in his church there, and in some of these types of camps and some work in the city. We will be very busy and active doing the Lord's work. So Tom and Sally will tell us more about that. They have a young couple coming with them, Eric and Kelly, who have also been. Kelly has been many times. Eric went this last winter, and they had a great time. And so we asked Tom, would you be willing to come over, drive over here and eat pizza and drive back, but to tell us all about this? And he said, we would love to, because we had the same questions before we went. And so they're coming over here tonight to share with us. And so I just want you to be a part of it. And again, if you're sitting there thinking the last thing that I could ever do was get on an airplane and fly across the ocean, still please come, because there are so many parts to play in prayer
and giving if the Lord leads and provides. But we just want you to get a taste of it, and for all of us to be stirred again to what God is doing. That's what this church was founded on, and that's what we want to just keep carrying the torch for. So thank you again, Dani.